Bălău, Corcu, Macemel, Bărburescu, Foca, Bădișteanu, Victimiu, Ciuciuco. A înscris pentru San. Bogdan! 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 Bogdan Chichiliu! Victorie! Incredibilă Steaua București obține victoria garantată în fața echipei Dinamo și demonstrăm în continuare supremația în eternul derby. Ce superbă este această atmosferă împreună cu galeria și cu toți cei care au fost la tribune și și-au făcut vocea auzită pentru echipa pe care o iubesc, Steaua București. Următoarea partidă va fi sâmbătă cu Gloria Buzău, iar următoarea partidă aici acasă cu Oțelul Galați în mai. Până atunci să aveți o seară frumoasă în continuare. Am fost grainicul Stelei, Ionuț Mătrașcu, numai bine!